Astăzi avem onoarea de a-l avea alături de noi pe unul dintre cei mai respectați și apreciați specialiști din domeniul medicinei românești, profesor universitar dr. Adrian Covic, șeful secției de nefrologie, coordonatorul Centrului de Transplant Renal de la Spitalul Clinic Cei Parhon din Iași, mentor, aș putea spune, al mai multor generații de tineri medici. Invitatul nostru este un reper al excelenței în sistemul medical. Bună ziua și bine ați venit la noi! Bine v-am găsit și eu. Cuvinte mult prea frumoase și mă simt, dar să sperăm că este așa. Spuneți-mi, care este starea pacienților acum, cei pe care i-am văzut adineauri în imagini? Unul este deja acasă, deci este bine din toate punctele de vedere. Al doilea va pleca mâine, iarăși din toate punctele de vedere perfect, cu funcție renală perfectă. A treia persoană probabil că va pleca luni, din nou cu funcție renală aproape normală. Un singur pacient este și el acasă, dar mai are puțin de recuperat. Este vorba de pacientul care a primit, apropo de prezentare, rinichiul mai suferind, mai obosit de la Oradea. Vorbeați adineauri în reportajul pe care l-am văzut despre infrastructură și despre faptul că am avea nevoie să fim mai bine puși la punct dacă vrem într-adevăr să avem parte de intervenții salvatoare mult mai rapide și utile. Spuneți-mi, de câte ori s-a pierdut un organ din cauza acestei situații? Este dificil să spun, dar Agenția Națională de Transplant a avut înțelepciunea la un moment dat să împartă teritoriul României în 3 centre zonale, București, Cluj și Iași, și spre deosebire de practica europeană, de alte țări europene unde criteriul primordial pentru transplant de departe este perfecta potrivire, cea mai bună potrivire. La noi criteriul principal, primul criteriu este teritorialitatea. Cu alte cuvinte, să fim cât mai aproape geografic, ca drum, ca distanță de centrul mamă de transplant. Un lucru interesant pentru că asta, de fapt, într-o țară unitară sau care se dorește unitară, de fapt subliniază ideea că suntem aproape 3 țări diferite. Putem să spunem că Moldova este marginalizată din punctul acesta de vedere? Ar trebui să avem curajul să o spunem. Nu ar trebui să însemne, eu știu, un oprobiu, doar poate un semnal de alarmă. Și cred că este firesc ca cetățeni cu șanse egale în România să semnalăm atunci când șansele noastre, de exemplu, sunt mai mici. Răspunsul este da. Evident că dacă ne uităm pe hartă vom vedea că infrastructura, și nu numai rutieră, este cea mai subdezvoltată în această parte. În cazul, eu știu, unor urgențe medicale, și nu vorbesc numai de transplant, gândiți-vă că aceste urgențe trebuie să ajungă cât mai rapid la cel mai de vârf centru. Atunci când nu o poți face pe calea aerului, evident că orice minut din acesta de întârziere contează. Infrastructură înseamnă și infrastructura spitalelor, înseamnă clădiri noi, bine puse la punct din punct de vedere al echipamentelor și al construcțiilor, și Iașul nu stă foarte rău. Sunt de asemenea județe cum este Suceava care iarăși nu stau rău, dar pe ansamblu, totuși, această regiune a primit mai puține echipamente în general decât restul țării. Ați spus că nu stăm chiar așa de rău, dar totuși care este situația acum? Haideți să ne referim la spitalul la care sunteți. Spitalul Parhon este un spital care, conducerea spitalului, managementul spitalului a avut înțelepciunea să aibă o dezvoltare organică foarte solidă și planificată, cu accesarea multiplelor fonduri europene și naționale, cu un sprijin foarte consistent de la primăria orașului și cu un plan pe lungă durată, nu de azi pe mâine. Și de aceea, în momentul de față, stăm excelentul din punct de vedere al spațiului hotelier, cu accesarea unor programe, de exemplu, de combatere a infecțiilor nozocomiale de spital, adică și cu spații care sunt perfect echipate și utilate pentru această zonă.
Mai puțin bine, să spunem, stăm în mobilierul din unele saloane, deși paturile sunt perfecte, sunt noi, paturi de terapie intensivă, fiecare pat este cu vacuum, cu oxigen, aer condiționat, televizoare în saloane, dar totuși mai avem nevoie de, eu știu, mobilier de tip noptiere sau anumit mobilier pentru personalul spitalului. Dar există speranța că se va întâmpla asta în viitorul apropiat? Că vor Există această speranță, dar vedeți, în momentul de față este dificil. Nu pot spune că ai și bugetele spitalelor sunt condiționate de performanță. Noi avem un buget bun pentru că avem unul dintre cele mai mari, dacă nu chiar cel mai mare din Iași, indice de case mix pe spital, dar chiar și așa, câteodată sunt anumite programe care ar trebui să fie naționale și pomeneam în interviu despre, de exemplu, necesitatea de a dota cele 3 centre de transplant unitar, egal, și cu echipamente care să fie gândite pe termen scurt, mediu și lung, tocmai pentru a permite recondiționarea ficatului, a rinichiului. Vorbim, de exemplu, de transplant de la donator cu moarte circulatorie, adică stop cardiac, pacienți care nu pot fi, să spunem, decât în unitățile de primire urgențe și unde ar trebui, de exemplu, să pui acel pacient pe un sistem numit ECMO. Ar trebui să avem un sistem de transport din acesta de ventilație, perfuzie rece și un sistem de recondiționare. Toate acestea nici nu costă foarte mult, iar câștigurile pentru mai târziu sunt imense, deci beneficiul este imens. Deci există loc de mai bine, să spunem așa. M-aș întoarce la maratonul pe care medicii l-au avut săptămâna trecută. Cum a fost pentru ei? Pentru că nu au avut o misiune deloc ușoară. A fost dificil, dar pe de o parte reușim să ne mobilizăm și ceea ce am creat, pomeneați de mentorat, am creat o echipă care are mai multe valențe. În primul rând că sunt tot felul de subechipe complementare, dar am pornit cu spiritul acestei echipe. Sunt absolut entuziaști în momentul în care, să spunem, primesc primul telefon de la coordonatorul de transplant, vin de acasă, am de acum exemple nenumărate, sunt colegi care au venit de la serbarea propriului copil sau au venit de Crăciun sau și-au amânat vacanța. Deci situații care nu se fac și cu care nu ne lăudăm sau facem mare caz de acest lucru, dar pentru că m-ați întrebat, le menționez acum. Sunt situații în care tineri sau mai puțin tineri petrec peste 24 de ore în spital. Auzisem pe cineva recent că se plângea de dificultatea muncii sale și știți la cine mă refer. Gândiți-vă că în aceste situații vorbim de chirurgi care operează peste 8 ore, vorbim de echipe medicale care stau în continuu în spital peste 24 de ore și, în general, situația este absolut la limită. Chiar dacă noi îi vedem pe medici ca fiind supereroi, să ne amintim că sunt și ei oameni. Absolut. De toate. Și era o imagine chiar și de pe net, dar era o imagine similară de a noastră, în care la sfârșitul unei astfel de zile stăteam undeva pe jos și împărțeam cu toții o sticlă de apă minerală și un sandwich. Sau, de exemplu, un team building, așa cum am făcut recent cu prietenii mei de la rezidenți și până la colegi pe munte. Ați fost la munte săptămâna trecută. Cum a fost experiența de acolo? A fost frumos. Facem de mai mult timp această idee. Una este să îi pregătești pe toți și să ne întâlnim la spital. Avem journal club-uri, avem sesiuni de pregătire, avem cursuri. Dar câteodată am constatat că mai puternic ne unim, mai puternic ne motivăm atunci când reușim ca după o muncă din aceasta intensă, hard working, să reușim să, eu știu, în natură, de exemplu, sau am mai fost în delta, deci să găsim o variantă din aceasta în care să ne bucurăm de
ce ne oferă patria noastră, frumusețile patriei și împreună să ne simțim bine. Și conexiunea, cu siguranță, este cu totul alta după astfel de momente. Aș vrea să vorbim acum și despre pacienți, pentru că i-am văzut pe unii cu zâmbetul pe buze adineauri, însă viața lor nu este deloc ușoară, iar până să ajungă în acest punct, trec prin foarte multe etape. Să o luăm așa pas cu pas, încă de la început, ce se întâmplă când o persoană află că are nevoie să fie trecută pe o listă din aceasta lungă de așteptare. Este o tragedie, în primul rând, sunt convins, în psihicul colectiv, în psihicul individual, de a intra, de a primi vestea că vei fi în dializă. Totuși, pe această cale aș vrea să arăt, să subliniez un lucru. Dacă vorbim comparativ de, eu știu, boală de inimă severă, gravă, boală de ficat severă, gravă, a se citi ciroză, boală de rinichi severă, gravă, rinichiul este totuși singurul organ în care eu, așa le spun și pacienților și colegilor mei, există viață după moarte. Odată ce rinichii au murit cu totul, pacientul poate trăi destul de mult și în condiții nu chiar dramatice, chiar în multe situații bine, pe dializă. Nu e o fericire. Ați arătat bine, sunt pacienți care trebuie să vină de 3 ori pe săptămână la un centru, parcurg o parte din viață pe drumuri, dar sunt și pacienți care sunt de 25 de ani pe dializă, muncesc, sunt profesori universitari, unii la câmp, bancheri, ce vreți, avocați, ce vreți dumneavoastră. Din toate domeniile. Absolut din toate domeniile. Totuși, din această listă de pacienți dializați, și subliniez în România, în Iași, în mod particular, rezultatele dializei sunt printre cele mai bune din lume, certificate. Pe toți să încercăm teoretic să-i punem pe o listă de transplant. O parte nu vor putea să rămână pe lista de transplant. Gândiți-vă că avem pacienți pe dializă de 90 de ani. Nu sunt candidați ideali sau perfecți pentru a primi un transplant. Alții au alte patologii severe. Eu știu, avem pacienți dializați care au demență sau au un accident vascular cerebral. Deci, cumva, reușim să reducem acest număr. Facem o serie întreagă de investigații absolut detaliate din punctul de vedere integral al sănătății, investigații de laboratorii imunologice, câteodată chiar și teste genetice, și la sfârșit rămânem cu o listă mai mică de așteptare, cam 10-20% din totalitatea pacienților dializați dintr-un spațiu, din România, din Moldova, din Iași, sunt pe lista de transplant. Iar dumneavoastră aveți un sistem foarte bine la punct pe care l-ați implementat prin criterii specifice. Noi am aplicat criteriile europene și de asemenea criteriile de lege din România. Respectăm ad literam legea în această situație și de asemenea experiența centrului și această listă este o listă în continuă mișcare. Gândiți-vă că ești pe listă, dar la un moment dat poți avea, de exemplu, o pneumonie. Ești scos temporar de pe listă sau poți avea un infarct de miocard. Ești scos temporar sau definitiv chiar de pe listă, alții sunt introduși. Deci menținerea acestei liste și așteptarea aceasta este în sine o muncă sisifică și destul de intensă. Pentru că azi ajungi cu pacientul într-un loc și apoi este posibil să o iei de la zero. De aceea am făcut comparația cu mitul lui Sisif. După aceea este partea când vine telefonul, când intrăm cu toții în priză, începem să chemăm, în primul rând începem să vedem care sunt lista extrem de scurtă, de obicei la Iași chemăm 6-8 candidați, să spunem așa. Ați arătat și dumneavoastră din tot teritoriul Moldovei, ținem la acest criteriu ca în general să transplantăm din toată zona, dacă tot vorbim de șanse egale pentru toți, să avem pacienți și din Suceava și din Vrancea și din Moldova de dincolo de Prut, am avut pacienți din Brașov, am chemat și din Craiova. Și apoi facem testele finale
în care vedem compatibilitatea, facem un scor de la vechimea pe lista de transplant, așteptarea, comorbidități, potrivirea cea mai bună, etc. Și la sfârșit prezentăm echipei de terapie intensivă și chirurgilor care sunt cei 2 sau 3 candidați finali. Dar ce le spuneți celorlalți care află că, din păcate, extrem, ați spus un deget pe rană. Aveți tristă pentru ei și sunt dezamăgiți. Sigur, aveți o perspicacitate deosebită. Nu este ușor. Aici îți trebuie o bună pregătire, pentru că vrei ca acel pacient să nu fie distrus, să nu fie... Gândiți-vă că a venit în timpul nopții. Sunt unii care, într-adevăr, realitatea este cheltuie pentru a veni în timpul nopții în urgență la centrul de transplant și vor constata că nu primesc transplantul respectiv. Și vin cu toate gândurile bune și șansele. Exact, au venit și a 4-a oară, deci trebuie în primul rând să îl faci să nu fie dezamăgit, să știe că există o a doua, o a treia șansă. Suntem extrem de transparenți, avem această listă și facem un tabel și le arătăm motivele tuturor celor 8 pentru care au fost preferați 2 față de ceilalți. Deci discuția este deschisă întotdeauna. Lucrul acesta a fost foarte important, pentru că ei în felul acesta capătă încredere că le va veni și lor rândul și că nu există back channel sau există alte motive pentru a primi rinichiul respectiv. Deci facem acest lucru. De asemenea, câteodată reglăm, eu știu, din situația lor clinică, intervenim activ către colegii noștri din teritoriu și le spunem: aici ar trebui poate mai bine făcut un lucru, și văd acest element, deci văd oricum ca pe o situație în care ameliorăm starea lor de sănătate. Vreau să vorbim și despre spitalele județene, acolo unde poate ar trebui să fie, să fie locurile în care se poate face un transplant, însă acest lucru nu se întâmplă, prelevare de organe mai exact, iar acest lucru nu se întâmplă. Cum se poate schimba asta sau cum putem să privim noi lucrurile astfel încât să aducem o speranță și acolo? Iar ați pus degetul pe rană. M-am gândit mult la această situație. Am câteva răspunsuri, dar nu pe toate. Este o reflexie din nou poate pentru, hai să spunem, chiar să avem curajul să spunem pentru politicieni, că există de fapt mai multe Românii, pentru că dacă ne uităm chiar la acest aspect, diferența între Transilvania și Moldova este imensă. Iar Oradea este, nu spitalul cu... În Oradea avem un spital cu cele mai multe prelevări de organe. Dar acolo primim, pentru că noi primim de la Coordonatorul Național de Transplant, de la Agenția Națională de Transplant, telefoanele pe toată țara și apoi și rapoartele. Vorbim de Oradea, vorbim de Deva, Hunedoara, Bistrița, Baia Mare, Târgu Mureș, Cluj, Sibiu, Timișoara. Deci gândiți-vă doar din această enumerare. În Iași, în Moldova, de fapt, vorbim doar de Iași. Pot număra, ca să nu greșesc, 2 sau 3 organe oferite de un spital foarte bine dotat, cum este Suceava, aproape deloc de la un spital bine dotat, cum este Bacăul, 0 de la un spital bine dotat și mare, cum este Galațul. Nici nu se pune problema de la Vaslui, Botoșani, Piatra Neamț, Vrancea și așa mai departe. Dar cum poate fi schimbat acest lucru? În primul rând, este o chestie de mentalitate. Da? Să o spunem pe cea dreaptă, este o chestie de mentalitate. Nu sunt oamenii deschiși? Nu spun medicii suficient de multe informații? Nu e vorba numai de deschidere, e vorba numai de generozitate, aș îndrăzni să spun. Deci, doamna doctor Pantiș, o salut, dacă pe această cale, este un medic cu totul extraordinar, care s-a dedicat acestei situații. Ea intervine, a reușit să creeze această emulație la Oradea. Ca dânsa, domnia sa este un anestezist, ar putea să fie anesteziști key leaders din Suceava, la fel ar putea să-și facă un nume și un renume în Galați, în Bacău, etc. Deci omul sfințește locul până la urmă. Dar această emulație ar trebui să vină din străfundul sufletului lor, din faptul că fac ceva extraordinar pentru a reda viață. Da pentru viață este sloganul Agenției Naționale de Transplant.
Managerii de la aceste spitale, deși intră în fișa, să spunem, de performanță a acestui manager, întrebarea este dacă le pasă de acest criteriu. Apoi aș îndrăzni să spun o mai bună relaționare cu Iașul. Dintr-un motiv pe care îl înțeleg mai puțin, lumea vede Clujul, de exemplu, ca un far mult mai călăuzitor, mult mai bine legat cu, să spunem, cu zona respectivă decât o văd ceilalți cu Iașul. Și sunt și multiple alte, să spunem, explicații. Spuneam că dotarea până la urmă este mai bună în spitalele de acolo decât în spitalele de aici. Deci toate acestea ar trebui să le dea de gândit administratorilor de sănătate și să se uite la hartă, deci doar harta dintr-un singur an a donărilor din România. Este o hartă de vârf, dar ea ar putea să spună multe despre diferența de medicină dintre zone. Dar ne păstrăm speranța și pentru că aș vrea să rămânem așa într-o notă optimistă, vreau să ne spuneți care sunt proiectele la care lucrați acum. Avem mai multe proiecte. Noi am vorbit de transplant, dar boala de rinic este a doua cea mai frecventă boală cronică din România, depășește diabetul. Puțină lume a realizat acest lucru. Avem proiecte, de exemplu, pe boli rare genetice, cum este rinichiul polichistic și alte boli rare. Avem proiecte pe un centru de excelență în hipertensiune. Tratăm hipertensiunea cu mai multă știință și calitate decât multe alte zone din cardiologie, de exemplu, pentru că hipertensiunea este intrinsec legată de boala de rinichi. Ne gândim de asemenea la tehnici noi de dializă și de tratament a insuficienței renale acute. Împreună cu primăria vrem să formăm un centru din acesta de excelență de formare în boli cronice renale, cardiovasculare, metabolice. Ne gândim la, în curând se va deschide noua clădire și spațiu de ambulator integrat din curtea Spitalului Parhon, deci suntem plini de proiecte, ca să spun așa. Și ce face primul transplantat? Primul transplantat este și acum. Primii transplantați, ca să fim corecți, au fost 5, 3 într-o zi și 2 în altă zi. Nașul transplantului din Iași a fost un ieșean la bază, este de reputatul, emeritul și celebrul profesor Ionel Sinescu, profesor de chirurgie urologie la București, fost rector al Universității din București, care a venit și a nășit, ca să spunem așa, în urmă cu peste 20 de ani centrul nostru. Toți sunt în viață. Din cei 5, 4 au rinichi și acum funcționali și sunt cu totul extraordinari. Iar unul este și un caz comunicat, pentru că din vari motive, la un moment dat, după vreo 10 ani de transplant, pacienta respectivă nu a mai luat nicio medicație. Rinichiul nu s-a respins, deci s-a produs ceea ce rarisim se întâmplă, să spunem așa, o compatibilitate perfectă între un corp străin, rinic străin și corpul domniei sale. Sunt vreo 20 de astfel de cazuri în Europa și ele sunt colectate la Viena pentru a înțelege ce se întâmplă, de ce nu respingem. De fapt, mi-ați spus de cum ne simțim. Ne simțim exact la fel de entuziaști ca și colegii noștri din obstetrică ginecologie când dau naștere, când țin în brațe un copil mic, așa ne simțim la transplant. Iar cealaltă relație este că mamele ar fi un model perfect. Gândiți-vă că copilul este de fapt un corp străin pe care mama, în genialitatea sa, să spunem așa, nu îl respinge, îl acceptă, îl crește și îl dezvoltă. Deci dacă am învățat și am ști de la ce face mama din punct de vedere biochimic, fiziopatologic, atunci am putea să transplantăm absolut orice organe. Rămânem cu aceste vești bune. Mulțumim că ați fost alături de noi astăzi. A fost profesor universitar dr. Adrian Covic, coordonatorul Centrului de Transplant Renal de la Spitalul Clinic CEI Parhon din Iași, și să ne revedem cu vești din ce în ce mai bune.